Da, deci după cum se vede, display-ul nu se aprinde. Curentare, pentru că îmi încarcă MacBook-ul. Aici nu văd niciun display. Am să deconectez portul. Am să conectez la loc, să zic în alt port, dacă cumva era stricat. Dar nu este stricat, este un MacBook nou-nouț. Conectez, nimic. Tastatura este conectată la MacBook, la display. Nu funcționează deloc. Încărcătorul funcționează. Am să-l bag acum în iPhone. Sau nu funcționează. De fapt nu funcționează. Nu funcționează niciun port în spate. Astea nu funcționează, doar curentul. L-am restartat, l-am pus pe sleep. Trezesc de pe sleep, nimic. Deci curentam, am crezut că este primul meu MacBook, acesta este alt MacBook. Am să aduc MacBook-ul celălalt și am să conectez să vedem dacă merge.